urmărește știrile Canal. Bună ziua, domnilor și domnilor! Sunt Cristian Săba și acum urmăriți știrile Canal D. O știre de ultimă oră: magnificul sultan Suleiman Han a luat nota 3 la istorie. Să vedem, totuși, cum a decurs tragicul eveniment. Bună ziua! Irina, avem copii absenți astăzi? Mihai Eminescu, Ion Neculce, Grigore Ureche, Miron Costin, Suleiman și restul. Ce am avut de pregătit pentru astăzi? Bujdei? Formarea conștiinței istorice. Conștiința istorică se naște din încercarea de a construi identitatea unui popor, a unei națiuni, prin raportarea la alte popoare, la alte națiuni. Câteva dimensiuni specifice acestei raportări sunt situarea în timp și în spațiu, evenimentele istorice, limba, cultura și civilizația, mentalitățile. ZTR. Tu din ce clasă ești? Ben Süleyman. Îl cunoașteți, Anda? Da! Ia uși, ci că te cunosc copiii. Lasă-l pe Suleiman. Ridică-te în picioare și vorbește frumos. Stai jos, 3, gură cască. Începând cu secolul al XV-lea, preocupările privitoare la felul în care românii se înscriu în cursul istoriei apar în documente scrise în limba slavonă. Acest interes se dezvoltă datorită contactelor pe care cei preocupați de formația lor intelectuală încep să le aibă cu alte culturi și alte civilizații. Primul român care afirmă în lucrarea sa, Hungaria, din 1536, scrisă în limba latină, Originea română și unitatea limbii și a poporului român, este savantul umanist Nicolaus Solahus. Pasul important este făcut în acest domeniu de cronicarii moldoveni, cei care la mijlocul secolului al XVII-lea și începutul secolului al XVIII-lea, scriind în limba română, pun bazele istoriografiei și care de asemenea sunt considerați avea merite în crearea unui stil literar. Bine, Bujdei, lasă pe Irina. Ia să vedem, Irina, tu ce ne spui? Scrierile lor au un eco și în țara românească, unde apar alte cronici, care continuă efortul de reconstituire a istoriei mai îndepărtate și sau mai recente. Dimitrie Cantemir se detașează ca un istoric savant, acoperind prin scrierile sale atât spațiul universal, cât și cel autohton. Intenția autorului este de a elabora o descriere completă a trecutului poporului său. Secolul al XV-lea și al XVI-lea au apărut cronici în limba slavonă, cronici de curte prin care se fixează memoria unei colectivități conduse de un voievod. Au circulat numai în manuscris. Primele forme de consemnare a istoriei prin prezentarea cronologică a evenimentelor mai importante ale fiecărui an. Primele au fost scrise în Moldova, anonime, la porunca lui Ștefan cel Mare. Originalele nu s-au păstrat, ci doar mai multe copii identificate după locul în care au fost găsite. Cronici despre Mihai Viteazu, la aceasta se adaugă cronici în versuri scrise în limba greacă. Secolul al XVII-lea. Cronici scrise în limba română în Moldova, Letopisetul Marii Țării Moldovei, de Grigore Ureche, continuat de Miron Costin și Ion Neculce.
Cronici în limba polonă, versuri sau în proză, scrise de Miron Costin, o istorie a moldovenilor scrisă de Miron Costin, cronici anonime muntene, cronici de autor din țara românească. Ia să vedem ce importanță au ele. Pentru cultura noastră, cronicile au o importanță deosebită și anume istorică. Pun bazele istoriografiei românești, abordând probleme legate de originea latină a poporului și a limbii noastre, de continuitate și de unitatea poporului român. Lingvistică, sub o sursă însemnată de cunoașterea unei etape din evoluția limbii române și literară, oferă forme incipiente ale prozei noastre artistice. 1. Scrisul reprezintă una dintre soluțiile de memorare a trecutului, arătului de memoria orală. În secolele al XV-lea și al XVIII-lea, la curțile domnești se elaborează primele documente scrise ale istoriei, consemnarea evenimentelor fiind orientată spre faptele eroice ale voievozilor. Scrierile despre identitatea istorică sunt inițiate de domnitorii și încredințate slujitorilor de cancelarie, de obicei călugări desprinși cu scrisul. Interesați să transmită posterității dovezi ale trecerilor prin lume și ale vitregiilor pe care le-au înfruntat, principii români își scriu numele în cronici, dar le leagă și de construirea bisericilor. 2. Istoriografia începe opera de consemnare a istoriei românești la sfârșitul secolului al XV, la curtea domnească a Moldovei, în timpul lui Ștefan cel Mare, iar în secolul al XV-lea, inițiativa se regăsește și în țara românească. Deocamdată numele celor care se îndelenicesc cu această activitate nu se păstrează, ei având doar rol de scribi. Cu timpul, anonimatul este depășit, iar inițiativa trece din spațiul oficial al curții domnești în cel neoficial, particular, fiind preluată de boierii cărturari. Se produce astfel o individualizare atât a perspectivei cât și a stilului, ceea ce conduce la apropierea istoriografiei de literatură și scrierea primelor pagini literare. Istoriografia în limba română s-a născut odată cu ridicarea noii boierimi între secolele 15 și 18, ca o consecință a renunțării la uzul limbilor slavone, în actele de cancelarie și a tendinței marilor feudali de a subordona puterea domnească. Un rol însemnat în dezvoltarea istoriografiei, mai ales a celei moldovenești, l-a jucat umanismul târziu al școlilor din Polonia. Vine Bușdei, lasă pe Irina. Hai, Irina, mai departe. Cronica este scrierea istorică în care sunt consemnate de ordine cronologică evenimentele dintr-o anumită perioadă, după surse diverse atât scrise cât și orale. În spațiul medievalității românești, denumirea ei este de lăcăpiseț și limba de expresie este la început slavona, limba oficială de cancelarie, preluată din mediul bisericesc, care o consacrase ca limba culturii scrise. Ștefan cel Mare este promotorul acestei acțiuni, continuate ulterior și de alți domnitori, pentru că în secolele următoare să devină operă de autor, atât în Moldova, cât și în țara românească. Cronica tipologie în funcție de autor sau inițiator. Cronica domnească este cronica oficială întocmită sub directa supravegherea domnului, care a avut inițiativa ei și este expresia punctului de vedere oficial. Cronica de autor este cronica întocmită de un învățat, laic, exponent al clasei sociale cu acces la instrucție, care are inițiativa de a fixa în scris evenimentele importante din istoria neamului său. Cronica anonimă este un tip de cronică al cărei autor nu este cunoscut. Cercetările întreprinse asupra acestor cronici, începând cu secolul al XIX-lea, au permis diferite ipoteze privind paternitatea lor. Pentru a desemna presupusul autor, se folosește formula atributului. Ia să vedem ce teme au abordat cronicarii când au stat degeaba ca tine, Suleimane. Temele fundamentale abordate de cronicari și de ceilalți autori preocupați de conștiința istorică a românilor sunt originile, limba, continuitatea, evenimentele istorice și instituția domniei. Da, să vedem ce mai departe. Cum se poate întâmpla așa ceva? Tocmai sultanul lumii se ia nota 3? Acum să trecem mai departe. Emisiunea cu ratingul cel mai mare din România, Vrei să fii miliardar, a avut în această seară un invitat special. Să vedem despre ce este vorba. Rămâneți cu noi!
seara! Bine v-am găsit la Vrei să fii miliardar! Show-ul care spart toate topurile. Un concurs de cultură generală care te va lăsa mască. Concurentul de astăzi este o provocare. Ori știe, ori nu știe. Să-l primim în scenă cu aplauze pe domnul Vadim Tudor. Bună seara! Sunteți gata? Desigur, Virgil, ca întotdeauna. Atunci zic să începem. Vrei să fii miliardar? Să începem. Știți regulile, da? Amintește-mi, fiindcă am ocupat nu prea am să mă uit la televizor, doar ce a venit de la Bruxelles a fost o ședință. Da, vă înțeleg, vă înțeleg. Bun, atunci să le reamintim. 2 întrebări până la primul prag, 2 până la al doilea, una ca să ne luați toți banii. 3 variante ajutătoare, întreabă publicul, sună un prieten. 50-50, sunt sigur, nu mă îndoiesc de asta. Să începem atunci. Prima întrebare. Ce cronicar moldovean a pus mai mult accentul pe mituri și legende, nefiind interesat în izvoarele istorice? A. Miron Costin. B. Ion Neculce. C. Grigore Ureche. Sau D. Cantacuzino. Păi, să ne luăm pe rând. A. Costin. Păi Costin are o aplicare deosebită spre culisele istoriei, în timp ce pe Ureche îl preocupă scena publică. Cu Miron Costin se înregistrează pentru ultima dată un perfect echilibru între istorie și literatură. Tonul este personal și biografic, implicat, subiectiv. Ca umanist, de marcă și povestitor de istorie în proză și în versuri, Miron Costin ne obligă la nuanțarea considerațiilor asupra conștiinței literare a cronicarilor. Cugetele ample și variante ca subiect încarcă de sens discursul narrativ, situându-l într-un plan superior față de acela al predecesorului Grigore Ureche. Totuși, singurul contemporan care a scris vibrant despre Costin și înțelepciunea lui a fost Neculce, mare admirator de altfel al lui Miron Costin, ca și mine. Aici suntem departe de redactarea informativă, glaciară a lui Ureche, de exemplu, el anunță narațiunea istorică de tip anecdotic, deci nu se încadrează. Următorul este Neculce. Cronica lui Neculce înseamnă povestire, deci acesta este răspunsul corect. În schimb, Ureche este cel ce nu trebuie luat în serios. El transformă legendele în istorie și istoria în legende. Este un exemplu elocvent despre cum funcționează filtrele deformate ale istoriei și despre cum se construiesc miturile istorice. Mă înțelegi, dragă Virgil? Deci, răspunsul meu final este Neculce. Deci spuneți B. Da. Din păcate, Neculce este răspunsul corect! Vă felicit, domnule. Vă opriți aici sau... Cum să mă opresc aici? Merg mai departe în viață și în politică, Virgil, trebuie să mergi mai departe. De asta a ajuns țara unde este că oamenii politici din ziua de azi nu știu să meargă mai departe și să... Gata, am înțeles, nu trebuie să insistați. Să mergem mai departe, zic. A doua întrebare. Ce cronicar a scris letopisetul țării Moldove? A. Capatos. B. Miron Costin. C. Dan Diaconescu. D. Ureche. Vai, Virgil, dar mă jignești. Să ne luăm pe rând. Capatos. Capatos nu a scris letopisetul țării Moldove. Păi ce treabă are? El este acum acolo, la emisiunea lui, la un show. E cu Daniela Cultu, dragă. Ei, cu cine vrea el este. Costin, nu, ăsta a făcut altceva. Și Dan Diaconescu, Doamne, dar Dan Diaconescu nu știe să scrie o scrisoare de anumite un letopiset. Răspunsul corect este, bineînțeles, de Grigore Ureche. Și dacă vrei să te informezi despre letopiset, țin să spun că acum când m-am întors de la Bruxelles, am citit despre o lucrare despre letopiset. Păi, el a fost scris, cum ți-am zis, de Grigore Ureche, despre descălecat și evenimentele desfășurate între anii 1389-1594, începând cu întemeierea Moldovei de către Dragoș Vodă. Răspunsul meu final este de Grigore Ureche. Să vedem. Răspunsul corect era D. Bravo! Mergem mai departe, da? Sigur că da. Bun. A treia întrebare. Cine a scris istoria ieroglifică? A. Dimitrie Cantemir. B. Ion Neculce. C. Gigi Becali. D.
D. Cantacuzino. Păi, dragul meu, m-ai amuzat la întrebarea asta. Gigi Becali era așa rapid. Eu cred că ar avea destul timp să scrie istoria ieroglifică, dar mai degrabă ar scriu pe aia, ioritică. Bun, bună asta. Neicurge și Cantacuzino, nu, ei au scris altceva. Răspunsul final este a Dimitrie Cantevici. Haideți că îmi place de dumneavoastră, ne înțelegem, bun. Răspuns corect pentru 5.000. Următoarea întrebare pentru 7.000. Care a fost primul istoriograf care a intuit originea română a poporului nostru și a afirmat ideea latinității limbii și poporului român? A. Ureche. B. Dosoftei. C. Miron Costin. D. Papa Pius al VIII-lea. Mă ce să mai generale? Nu mi-aș permite, domnule Vadim. Păi bineînțeles că răspunsul corect este A. Grigore Vreau să Brăila. și justificați. În opera lui apare ideea originii comune a tuturor românilor din Transilvania și Maramureș și cu cea a moldovenilor. El este un cronicar, un narator fără podoabe lingvistice, sobru, căruia nu există observațiile morale în linii mari a unui portret cum este cel al voievodului Ștefan cel Mare, căruia îi dedică 3 sferturi din cronica sa. Grigore Oreche s-a străduit foarte mult să ofere modele de voievod cu dragoste de țară, apărători libertății care în ziua de azi nu mai există. Un astfel de apărător al libertății este Ștefan cel Mare. Talentul lui Ureche este dovedit mai ales de schițarea postului moral realizat concis. Aflăm că Ștefan era temperamental, inteligent, harnic, bun conducător de oști și viteaz. Autorul lăudându-l pentru multele războaie câștigate și pentru dăruirea sa pentru țară. Alt portret este acela al dormitorului sângeros Alexandru Lăpușneanu. E de subliniat importanța pe care o acordă cronicarul istoriei în trezirea și dezvoltarea conștiinței naționale a poporului, cu toate că a promovat ideea izbăvirii Moldovei de turci numai în alianță cu Polonia. Deci spuneți că Ureche ar fi răspunsul corect. Fără doar și poate. Ce vă dă această încredere? Eu zic să nu mai fiți atât de sigur. Uneori nu e bine. Păi, Virgilie, mi-am dat doctoratul în istorie la Atena. Eu îmi iubesc țara și o apăr cu dragoste. Nu ca toți toți ăștia că mă fac să vorbesc urât acum, care nu-și iubesc țara și nici poporul, ci habar n-au de istoria noastră. Că noi avem o istorie frumoasă și suntem un popor Frumos, domnule Vadim, suntem un popor frumos, Te rog frumos. dar îl strică oamenii. Asta îți spun, îl strică. Te rog frumos, continuă cu întrebarea care te privi. Să vă spun ceva. Avem o țară frumoasă, dar păcat că este locuită. Ai mare dreptate, dragul meu, ai mare dreptate. Răspuns corect! Sunteți pregătiți să ne luați toți banii, deci, nu? Cât se poate de pregătit. Să vă vedem la următoarea întrebare. Niciun concurent nu mai a avut atâta curaj. Chiar ați spart toate recordurile în emisiunea noastră. Nu mi-e frică decât de Dumnezeu. Frumos apreciez asta și eu sunt foarte credincios. Să vă vedem inteligența atunci. Care dintre următorii cronicari este moldovean? Cantacuzino, Costin, Oana Roman, Neagoe Basarab. Virgile, cum să fie, mă, Oana Roman? Oana Roman este o drăguță. O puc și mulțumesc că m-a invitat la bote. Hai, lăsați asta în emisiune. Cu privire la inteligența mea, aș putea spune că este doar vorba despre o vastă experiență. Iar răspunsul final aș putea spune că este B. Miron Costin și nu aș putea spune ce îți garantez că este B. Miron. Asta așteptam, asta ajută în siguranța, domnule Vadim. Să vedem care era răspunsul corect. Răspunsul corect era, din păcate, bravo, domnule! Bravo! Frumoasă cravată! Mulțumesc, e de la sticile mele din Patrisim. Foarte iubitele mele, vă pupă tata. Ce-a venit cu banii? Ce-a venit? Aș vrea să-i donez dragi copii de la clasa 11-a din Elena Buda, care au și nevoie de bani pentru a-și frumuseța clasa și pentru... De Crăciun, vă mulțumim! Ne-ați făcut o deosebită plăcere să fiți alături de noi azi! Să participe. Și astfel, încă o dată domnul Vadim Tudor și-a demonstrat inteligența, mare om, mare caracter. Mă întreb oare dacă mai există
Oameni atât de pasionați, atât de culți. Șoc, șoc, șoc! Oamenii de știință au descoperit o mașină a timpului, iar singura echipă care a fost pe fază, ca de altfel, întotdeauna a reușit să ajungă până la mari cărturari ai secolelor 15-17 și să realizeze un interviu impresionant. Priviți următoarele imagini și cu siguranță veți fi impresionați. Nume: Miron Costin. Zodie: Berbec. date despre dumneavoastră. Sunt un cronicar român din Moldova, unul din primii scriitori și istoriografi din literatura română. Eu sunt personalitatea cea mai predominantă din țările române în tot veacul acestui secol, secolul 17. Îndeplinesc multe funcții, sunt martor și în același timp participant la multe evenimente din istoria țării Moldovei, pe care în mare parte le-am reflectat în cronica mea. În 1683, după înfrângerea oastei otomane, am participat la sediul Vienei în tabăra otomană, unde am fost făcut prizonier de către regele Poloniei, Ian Sobieski, care însă m-a miluit punându-mi la dispoziție unul din castelele sale, lângă orașul Strii, unde am desfășurat o activitate cărturească timp de aproape 2 ani. Sunt înzestrat cu o înaltă măiestrie de povestitor. Am rămas în primul rând istoric, căutând să-mi întemeiez opera istorică pe o largă bază documentară. La elaborarea cronicii mele am apelat la un larg șir de lucrări ale istoricilor transilvanieni și polonezi. În ultimii ani de viață am lucrat asupra unei alte opere de largă rezonanță și înaltă ținută științifică, intitulată Din neamul moldovenilor, din ce țară au ieșit strămoșilor. Opera constă în 17 capitole în care vorbesc despre Imperiul Roman, despre Dacia și cucerirea acesteia de către Traian, despre strămutarea populației românești din Maramureș și Moldova, despre cetățile moldovene, despre îmbrăcămintea, obiceiurile și datinile moldovenilor. Scopul pe care îl urmăresc constă în arătarea originii nobile a românilor, precum și originea comună latină a tuturor românilor, comunitatea limbilor numită limba română, care de asemenea este de origine latină. Drept argumente aduc nu numai izvoare scrise, ci și mostre arheologice, epigrafice, numismatice și etnografice. Sunt considerat în același timp drept unul din întemeieritorii poeziei românești din Moldova. Îmi aparțin opere poetice ca Viața lumii, stihuri de descălecatul țării Moldovei și să vă recit un fragment din Viața lumii. Și ca apa în cursul său cum nu se oprește, așa cursul al lumii nu se contenește. Fum și umbră sunt toate, visuri și părere, ce nu petrece lumea și în ce nu-i cădere. Un salut pentru Saba. Saba, ai grijă de tine. Nume: Constantin Cantacuzino. Zodie: Capricorn. date despre dumneavoastră. Sunt diplomat, nobil, istoric și geograf din țara românească încă din 1655. Sunt fiul postelnicului Cantacuzino, grec de origine, și al Elenei, fiica lui Radu Șerban. Fratele meu a fost Șerban Cantacuzino, nepotul Constantin Brâncoveanu și fiul meu, pe care îl iubesc extrem de mult, Ștefan Cantacuzino. Toți au fost domnii țării românești. Eu sunt reprezentant de seamă al umanismului în spațiul cultural românesc. Mi-am început studiile după uciderea tatălui meu în 1663 la Adrianopol și Constantinopol. Mi le-am desăvârșit începând cu 1667 la Padova. Devin un excelent cunoscător al culturii italiene, având cunoștințe temeinice de limbă italiană și latină și al sferei culturii grecești. Pe plan politic, sunt adeptul unei linii anti-otomane. Pledez pentru apropierea de Rusia și Sfântul Imperiu Roman de națiune germană. Contribui în mod hotărâtor la răsturnarea lui Constantin Brâncoveanu. Las posterității caiete de note istorice și o operă istorică fundamentală, Istoria țării românești dintr-un început, din 1716, care analizează critic un material extrem de bogat, cuprinzând autori antici, bizantini și occidentali. Subliniez faptul că românii se deosebesc de popoarele vecine prin capacitatea lor de a rezista vitregiilor istoriei
evidentă mai ales în menținerea structurilor politice proprii. Sunt și autorul unei hărți a țării românești, tipărită în 1700. De asemenea, am scris un document valoros pentru cultura română, catalogul bibliotecii mele, care conține, printre altele, și o listă a cărților tipărite în principatele române la sfârșitul veacului al XVII-lea. Un salut pentru Cristian Sabah și știrile Canal D. Sabah, nu uita, știința de carte definește omul. Țină tot așa, Cristiane! Că tot am făcut cunoștință cu trecutul, haideți să ne întoarcem în zilele noastre și să vedem cum se raportează poporul român la subiectul ediției de astăzi al știrilor Canal D, formarea conștiinței istorice. Urmăriți ceea ce urmează. Ce este cronica? Nu știu. Ce este letopisețul? Nu am învățat chestii din acestea. Ai auzit de Grigore Ureche? Cum? Grigore Ureche. Cantacuzino? Dimitrie Cantemir? Da, știi ce e un mit? Un mit știu că este un fel de legendă. Da, și de Baba Dopi, ai auzit? Ce e cronica? Nu știu. Letopisețul? Da, letopsețul, da. E ceva frumos. Ce e ăla un mit? O legendă. Ah, bun asta. Ai auzit de Cantacuzino? E vecinul meu, e vecinul meu! Vecin cu mine. A fost în clasă. Deci nu știu. Bine, O mulțumim carte. frumos. Ce este cronica? Atunci de letopiseț... Cronica, știi, eu știu așa, vac, știi, dar explicații. Nu explicați. Așa, să-ți dau un cronicar care critică Da, dați-mi exemplu de un artă, cronicar. în artă, în poezie, în literatură. Istorie. Pe Călinescu. Și alții? Mai sunt și alții, Mai, dar el nu a mai fost. printre primii. Miron Costin, Ion Neculce. Costin Neculce, da. Dar letopisețul știți ce este? Știți Moldovei? Da, foarte bine. Ce este acela un mit? Mit. Este un om sau o fiță omenească care e deasupra tuturor. Mit. Și... De Cantacuzino ați auzit? Ei, Cine a fost? Dumitorul Moldovei. Ce este cronica? De letopisețul și am zis. Letopiseț. Dimitrie Cantemir? Dimitrie Cantemir? Da, am auzit, dar nu mai țin m-am aminte de când. Asta e dat eu. Nu mă întreba. De Baba Dopi, ați auzit? E un mit. Am auzit de tot, dar nu mai știu ce și cum, ce. Ce este cronica? Cronica. Acum mă luați întrebări de astea mai deosebite. Asta se bazează proiectul pe care îl facem. Da. Păi cronica. Eu știu ce denumire e, dar Cronica sau letopiseț? Da, e o șiruire așa de episoade. De evenimente istorice. Da. Știți, ați auzit de Dimitrie Cantemir? Am auzit, da. Știți cine a fost? Da, a fost un conducător, așa, da. Și ce este mitul? Mitul este o credință, să zic eu așa, nu? Sau, știu eu, mitul. O legendă. O legendă, așa, o credință, da, o mitul, când zici că a fost mit așa, că așa, da. Credeți că istoria este importantă pentru un popor? Este prea important. De ce să... Dar cine? Un popor care nu-și cunoaște istoria. Așa este. Da, așa este. Și credeți că toate informațiile pe care noi le învățăm la școală despre tot felul de detalii, toate informațiile pe care le învățăm la școală, istorice, detalii despre ani, ne vor ajuta în viață? Bineînțeles, da, sigur că pentru a spune și dumneavoastră la rândul dumneavoastră copiilor, pentru a... Păi și credeți că noi o să mai ținem minte toți anii? Păi o pe să care țineți, că învățăm? uite și eu mai țin minte din când în când, uite așa, că eu am ani mulți, să știi, tot mai știu câte ceva. Ce este cronica? E un fel de strângere de informații cu privire la domeniul, să zicem, istoric. Și letopisețul? Tot așa ceva, parte de trecut, de istorie, dar înserată într-o carte, într-un volum, în ideea de a face cunoștință cu informații din trecut.
Bine, poți să mă corectezi dacă e... Este în regulă. Ce foarte bine. Ce este un mit? Un mit. Mitul, așa, ar presupune un fel de povestioară, imaginație sau legendă, dar istorioară cu privire la un subiect anume, dezvoltat în timp și poate asimilat de unele persoane. Cine a fost Dimitrie Cantemir? Mare cronicar? Cantacuzino? Tot prin zona aceea, cred. Ce este cronica? Ce este letopisețul? Ce este acela un mit? Un? Mit. Mit. Nu se poate ceva. Cine a fost Dimitrie Cantemir? Un om mare. Și Cantacuzino? La fel. Ce este cronica? N-am auzit. Next. Ce e letopisețul ăsta? Sigur nu știu. Să ajunge și voi în clasă, Ce e un mit? Un ce? Un mit. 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 Bani, dai bani. Nu mită, mit. Mit. Nu știu. Seamănă cu mimă. Asta, bun. Și cine a fost Dimitrie Cantemir? Existența ei nu e să fie un mit. Sigur a fost un scriitor. Sau nu? Sigur. Sigur. Nu contează. Tu ce zici? Nu știu, poate. Nu știu. Am auzit, dar nu Cine a fost Cantacuzino? Ce făcea el? În ce ani a domnit? De ce să mai greu? A fost în istorie. Dar spune-le tu, Irina, în ce ani a domnit? Nu. E reporterul. Hai de Baba Dochea. Că nota la română. Ați Noi auzit? suntem pe științe, așa că nu ne avem cu română. Păi spuneți mă așa, mă. Care Dar credeți că istoria are vreo importanță? Bineînțeles. Care? Să știți și noi ce am făcut în trecut. Și voi credeți că toate informațiile astea pe care le învățăm la școală, toate detaliile, anii, tot contează pentru noi în viață? Ar să mai ținem noi minte. Ce este cronica? Prefer la Dimitrie altceva Cantemir, să știți cine a fost? Prefer altceva să răspund. Despre mituri ați auzit? Ce sunt? Prefer altceva să răspund. Vreți să ne răspundeți Doriți dumneavoastră? Curarul care a fost cu rușii, a produs prima tipărăitură românească, cam așa ceva. Da. Letopiseți cronică, nu? Letopiseți cronică, nu? Da. Și despre mituri. Puteți să ne spuneți? Mitul Baba Dochei. Baba Dochei este ceva cu baba se îmbracă cu 7 cojoace, urcă pe munte când e zăpadă, când e frig, începe să le dea jos. Și dacă puteți să ne spuneți părerea dumneavoastră despre istorie, dacă ea ne va ajuta... Istoria e foarte Importanța istoriei unui popor. De ce trebuie noi să ne cunoaștem Fără istoria? istorie nu poate să existe un popor. Adevărat. Nu există popor. Ce este cronica? Ce? Cât mi-e de rău? Bine, vă mai pun o singură întrebare. Despre importanța istoriei. Ce este acela? Istoria poporului, de fapt. Da. De ce trebuie noi să ne cunoaștem istoria? Păi dacă nu cunoști istoria, nu știi de originele. Și atunci? Și știți cumva cine a fost Cantacuzino? Da. A fost și domnitor o perioadă, dar a fost și un mare scriitor, moldovean. Ce este cronica? Cronica? Vorbim de cronica crăcotașilor sau cea? Nu, vorbim despre cronică din punct de vedere istoric. Este o scriere. Da? Care prezintă evenimente istorice. Și ce este Are vreo letopisețul? legătură cu letopisețul? Are vreo legătură cu letopisețul? Da, vorbim de letopisețul Moldovei. Da. Nu, e ceva în genul cronicelor. Da. Ce este acela un mit? Un ce? Un mit? O poveste, mitul despre Hercule, spre exemplu. Da. Baba Dochea mitul. Da, mitul Babei Dochea, cea care și-a lepădat cele 9 cojoace. Și Importanța istoriei. Importanța istoriei. De ce trebuie un popor să-și cunoască istoria? Pentru că își cunoaște originile, își cunoaște strămoșii. Aici suntem la biblioteca. Să vedem Județeană. unde se ascunde adevărata inteligență. Ce anume? Ce este cronica? Letopisețul. Ce legătură are cu letopisețul? Ce e cronica? Ce legătură are Ce este un mit? Stai un pic. Ce este un mit? Și voi faceți un sondaj de opinie în care să aflați dacă oamenii știu despre ce sau care e ideea. Da. Noi avem un proiect. Da. Despre Un studiu de caz și... despre conștiința istorică. Conștiința istorică. Aha. Și întrebarea mai multe persoane. Și dacă puteți să ne spuneți la aceste întrebări. Părerea dumneavoastră. Dacă este importantă istoria pentru un popor, ce este un mit? Ce este un mit? O legendă.
Un mit, o legendă. Și dacă știți mitul Babei Duchia? Mitul formării poporului român? Sau care? Nu. Baba Duchia, baba cu cojocele, nu? Da, acum... Deci s-a întrebat să povestim. Păi, dar fii atent că nu știu dacă nu. Nu? Deci noi nu avem voie să dăm informații, să ne lăsăm în primul rând filmate la locul de muncă fără acopare de la șef. Și când vine televiziunea, deci ăștia locale, așa... Da, chiar deci întrebați pe stradă, da. Am întrebat și pe stradă și... Întrebați pe stradă, pentru că nu avem voie. Nu avem voie. Însă, ce trebuiau să răspundă intervievații noștri, nici noi nu știm. Haideți să vedem o tânără care a știut răspunsurile. Măi, Irina, iar rămânește-ne tu pe noi, că oamenii ăștia n-au reușit să ne lămurească. Ce este cronica? Dragă Mani, cronica este o scriere care prezintă evenimente istorice în ordine cronologică. Și letopisetul? Letopisetul sunt sinonime, e numai că în limba slavonă, nu era mare lucru. Da, ea spune, cine era Dimitrie Cantemir? Dimitrie Cantemir era domnitorul Moldovei. Dar Cantacuzino? Cantacuzino n-a fost domnitor, oameni buni. A fost tolnic, istoriograf, nobil, diplomat, mitul. Da, vorbește-ne puțin și despre mit. Deci, mitul este o legendă. Wow! Și spune-ne și despre mitul Babei Duchia, dacă tot am adus în discuție. Mitul Babei Duchia. Păi, Baba Duchia e baba aceea cu 7 cojoace. Știți și voi mitul ăla, nu mai trebuie să vă zic eu. Interesant, nu? Când vine vorba de profesionalism, știrile Canal D, echipa știrilor Canal D este cea mai bună. Însă, dacă observați ceva, ceea ce vi se pare că ar putea deveni o știre, nu ezitați să mă sunați la numărul meu, afișat pe ecran. Aceasta a fost ediția de astăzi.